că se vede fumul. E mai aproape, curvă, stai să vedem undeva în curvă. Bă, ești nebun cât a fumul scoate, du-te bă acasă. Nici nu vezi ce vine din față, ești nebun acasă să le pășești. Ia uite-te aici. Bă, nu, mai e până la Vâlcea așa. Vai de cap. Bă, mă rog pe la Aro să-mi dau până ce mă. Ce Aro, bă, ești nebun la... Ia uite-te. Vai de capul meu. Să oprească morții, mă, și că nu pot să... Oprește, dar unde oprește aici? Bă, nu ești sănătos, bă. Ia-i-de! Du-te, rate! Bă, e de la frână, bă, să-mi va pula. Are pompa de injecție. Da, bă, de la frână să-mi va pula. Bă, ești nebun, ce-o face frate așa? Ia uite aici. Bă, ești când... Bă, ești nebun la ta. Ia uite. Mamă, frate, nu e sănătos. M-am să fi avut stația acolo, zbunesc cu colegul, ne omori. Ia-te, du-te, bă, acasă. Trage, bă, pe dreapta.